Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Astăzi fac citirea pentru energia momentului prezent. Să vedem ce mesaje noi ne mai apar. Eu sunt Meme și vă reamintesc ca de fiecare dată cât de minunați sunteți. Vă rog tare mult să luați în considerare faptul că citirea este generală, colectivă, noi suntem mulți, unici, originali și s-ar putea să nu rezoneze cu toată lumea. Dacă nu rezonați, mergeți, vă rog, mai departe, acolo unde rezonați cu mesajele. În tot cazul, vă mulțumesc tare mult pentru atenție și vizionare. Vă invit să-mi rămâneți alături până la sfârșit, să vedem ce se întâmplă în relație, pe planul material și emoțional. Este o săptămână cu energie frumoasă. Acum să vedem. Frumusețea stă în ochii privitorului, frumusețea stă în ochii observatorului, realitatea este creată de cel care o proiectează, care o observă. Așa, să vedem și aici ce ne apare. La relații de tot felul avem observatorul, v-am spus, regele de spade, regina de bâte, care a apărut pe dos, întoarsă, dar nu o citesc întoarsă, diavolul și 3 de monede. Sunt mai multe situații aici. Unii dintre voi doriți să vă vedeți, să vă întâlniți și vă împiedică ceva lipsă de bănuți sau obstacole pentru că vă aflați pe continente diferite, poate. Un alt grup s-ar putea să rezoneze cu mesajul următor. Poate voi sunteți cei care acordați o atenție deosebită partenerului sau gândului că partenerul vostru ar putea să fie atras pasional de o a treia persoană și să vă aliniați spre convingerea voastră din acest moment cu o energie și o frecvență toxică. Nu este favorabilă, să știți. Pentru alții dintre voi, văd că sunteți cumva într-o conexiune cu cineva sau ați fost cu cineva care în acest moment este izolat, păstrează tăcerea sau sunteți voi doi foarte diferiți. Și cumva 3 de monede spune parteneriat, colaborare. Nu puteți colabora, nu ajungeți la un numitor comun energetic, mental și spiritual. Căutați să vă aliniați unii dintre voi cu partenerul vostru pe o linie de plutire normală, pentru că există o perioadă sau ați traversat o perioadă în care ați fost foarte mult conectați la ego. Pentru cei care sunteți separați de partenerul vostru acum, atunci să știți că partenerul vostru are ochii și atenția îndreptată către ceva material, către ego, nu către suflet. Unii dintre voi căutați o ocazie să îndreptați o situație care are legătură cu cuplul vostru, cu relația voastră, cu partenerul vostru. Ce înseamnă observator aici? Este o perioadă în care foarte mulți căutați să înțelegeți ceva. Regele de spade, iată. Cineva înghețat, cineva care tace, cineva care vorbește dur posibil, este foarte mental, sau cineva care poate, este foarte inteligent, dar a manipulat în situația de față, în favoarea sa, un context care ulterior a devenit toxic. 3 de monede. S-ar putea ca unii dintre voi să aveți legătură cu cineva de la serviciu care vă face avansuri. S-ar putea ca respectiva persoană să vă încalce cumva granițele personale, să fie foarte atrasă de voi și să vă urmărească efectiv
îndeaproape, dar și de la distanță, ușor obsesiv. Pentru alții dintre voi, fiți cu băgare de seamă că s-ar putea să aveți pe cineva ușor obsedat de voi, care vă urmărește și care vă tot spune, pur și simplu, nu știu, vă tot adaugă pe Facebook, vă tot trimite cereri de prietenie, vă tot trimite mesaje, dar insistent așa. Iar pentru alții dintre voi sunteți clar determinați să aflați dacă partenerul vostru de viață sau persoana voastră de interes este interesată și de o a treia persoană. Alții dintre voi căutați să înțelegeți dacă persoana respectivă vă va mai căuta vreodată și va mai da vreun semn de viață în relația voastră. Și în acest context, cărțile vă spun că tot ce aveți de făcut este să vă controlați mintea și emoțiile, pentru că altminteri nu veți reuși să ajungeți la nicio concluzie benefică. Cine este acest rege de spade aici? Asul de monede, da, pentru foarte mulți dintre voi se va materializa, veți ajunge la o concluzie, ce căutați voi va ieși în lumina soarelui, veți înțelege, veți afla răspunsul pe care îl căutați. Pentru alții dintre voi, într-adevăr, partenerul vostru este axat pe partea materială și nu are legătură cu o a treia persoană. Sau poate de aceea vi se pare că este prea ocupat la serviciu și acest lucru vă modifică cumva relația, vă stresați foarte mult. Iar pentru alții dintre voi s-ar putea ca într-adevăr persoana voastră de interes să caute stabilitate în afara casei. 10 de monede. Pentru 3 de monede, răspunsul cel mai clar al cărților aici ar fi că persoana la care voi vă gândiți acum, și dacă ar fi cu altcineva, a făcut-o din considerente materiale. Pentru alții dintre voi, persoana la care vă gândiți voi acum este rece, dar este foarte stresată, foarte vulnerabilă, foarte mânioasă și furioasă din pricina serviciului, pentru că are ceva de obținut neapărat de acolo. Focusul, atenția, concentrarea sa este pe bani, este pe carieră, este pe zona aceasta, sau cel puțin asta își dorește, asta arată energia de acum. Iar pentru alții dintre voi, nu știți ce intenție are această persoană. Mai există aici o situație în care voi să fiți cei stabili financiar și atunci să vă întrebați dacă nu cumva cine vă curtează acum sau cine are un interes acum sau cine vă caută sau persoana la care vă gândiți voi este interesată de planul financiar și nu de voi neapărat. Treceți printr-o perioadă de tranziție, iar cărțile vă spun că oricare dintre scenariile de mai devreme s-ar putea petrece în viața voastră în acest moment. Împăratul și moartea sunt cheia, adică control asupra minții, al emoțiilor și să vă înălțați puțin, să dați deoparte voia de a ști, pentru că adevărul vi se va dezvălui singur. Atâta timp cât veți rămâne în această stare de nemulțumire, nu vă veți putea bucura, nu îl veți putea obține. Este un stres aici pe care îl simt, efectiv îmi frige fruntea acum, în zona sinusurilor și toată căutarea aceasta a voastră, tot efortul pe care îl depuneți, va fi nesatisfăcător. Va fi energie irosită în van. Este momentul să vă liniștiți pentru că veți afla tot ce vreți să aflați. Dacă doriți să stați de vorbă cu persoana voastră de interes, aceasta o va face, însă să știți că este răpusă energetic, nu are nicio cale de a vă răspunde în acest moment, însă aici șansele de reușită sunt pentru voi în toate cele enumerate. Partenerul să realizeze că s-a epuizat la locul de muncă și să devină mai amabil, mai dulce, mai blând. Pentru cei care sunteți separați, să existe așa o perioadă de analiză, de introspecție a partenerului prin care să își dea seama că totuși are sentimente pentru voi și că banii nu îl împlinesc, iar pentru alții dintre voi care vă regăsiți într-un trio amoros sau unde persoana voastră dragă a plecat către altcineva, să știți că acolo este o analiză intensă asupra sentimentelor și asupra deciziei pe care a luat-o, pentru că o regretă. Și aici avem judecata, veți avea parte de niște concluzii înțelepte, de niște discuții care vor scoate în lumină adevărul și această potențialitate de a clarifica lucrurile dintre voi. Pe planul material,
Avem vrăjitoarea mării, adică un personaj atipic care reușește să traverseze foarte ușor provocările care îi apar în cale. Avem un pește, o energie mutabilă, dar empatică. Cavalerul de spade, 4 de cupe, 3 de cupe și 9 de bâte. La serviciu, știți vorba, un ochi râde, unul plânge, sau pe planul financiar. Parcă vreți să fiți recunoscători pentru ce aveți, dar totodată sunteți necăjiți că nu aveți suficient de mult. Pentru alții dintre voi doriți să investiți o sumă în dezvoltarea voastră proprie care va aduce bucurie, dar asta ar însemna niște credite rate sau să luați bănuți din banii alocați zilnic pentru trai și vă cam incomodează, nu prea știți cum să manevrați, cum să navigați prin această provocare. Pentru alții dintre voi s-ar putea ca un copil de-al vostru să fie acum plecat la drum, sau copilul dacă este singurul, și să fiți un pic necăjiți că nu vă puteți întâlni în următoarea perioadă. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fiți necăjiți că nu aveți parte de înțelegere la locul de muncă și că sunteți mai puțin apreciați. Deci toate acestea pot fi potențialități, dar care sunt pe termen scurt. Aici sunt niște studii pe care doriți să le faceți, care vă bucură foarte tare sufletul, dar în egală măsură sunt și destul de greu de atins, fie financiar, fie din perspectiva timpului. 7 de bâte. Dacă vă doriți ceva în mod deosebit, mergeți către acest lucru. Puneți-vă întrebarea, îmi doresc eu cu adevărat ceva? Și atunci veți primi răspunsul. Cine are întrebările, are și răspunsul. 6 de cupe. Da, puteți reuși. Da, ce vă doriți voi acum puteți reuși. Este ca și când aveți o dorință de foarte mult timp și aceasta va ieși la suprafață, dar în momentul în care veți conștientiza exact cauza pentru care vreți să faceți acest pas înainte. Justiția. Sunteți testați pentru ca voi să depuneți efortul necesar, potrivit, să vă aliniați la frecvența și vibrația potrivită a lucrului pe care vi-l doriți. Pe planul emoțional avem 5 de monede, 9 de spade, regele de cupe, magicianul și Miss Sunshine. Pe planul emoțional vă este dor și foarte dor de cineva cu care ați avut o conexiune spirituală foarte profundă sau care v-a ajutat în evoluția voastră spirituală sau de care v-ați îndrăgostit fără a vă putea explica ce s-a petrecut acolo, pentru că erați într-un moment din viața voastră în care nu căutați iubirea sau nu căutați să vă îndrăgostiți. O persoană care a și dispărut din viața voastră la fel de repede cum a și apărut și v-a lăsat cumva cu un gol în suflet. O persoană care vă făcea să radiați, dar acea persoană v-a adus lumina în viață, deși nu pare. Pentru alții dintre voi veți afla niște vești bune și veți lăsa deoparte aceste griji de la persoana voastră iubită care este pe cale de a se manifesta în viața voastră. Adică ceva ce vă doriți voi. Vreau să vorbesc cu X. X cumva se va alinia în curând, se aliniază curând vibrațional la contextul dat, în momentul în care voi scăpați de această traumă de respingere sau de a vă judeca, dar de ce nu am fost suficient de bun pentru X, dar de ce a ales așa și nu așa. Fix în momentul în care voi vă veți acorda putere vouă și încredere, persoana aceasta se aliniază la voi. Este cineva fie la drum, fie cineva care are nevoie să se stabilizeze emoțional și să accepte la rândul lui o provocare mare în viața sa. Din punctul meu de vedere aici, și din ce văd în cărțile acestea, vorbim despre o persoană care traversează o lecție de viață spirituală foarte profundă și care va experimenta cumva sub altă formă cam același sentiment pe care l-ați simțit și voi atunci când ei au dispărut din viața voastră.
La nivel medical, așa, primiți niște vești bune, sunteți îngrijorați pentru ceva anume, dar veți primi vești bune sau cumva va trebui să înțelegeți, să porniți într-o căutare, într-o extindere la nivel intelectual, psihologic, prin care să vă dați seama că mintea noastră creează boala și că suntem direct responsabili de modul în care ne îmbolnăvim și de bolile pe care ni le activăm în corp și atunci veți putea să și faceți undo, da? Să dezlegați, să reveniți cu vindecare pentru a elimina provocările. 2 de monede. Este un moment foarte bun în care, după cum vă spuneam, să vă înțelegeți puțin viața, locul și zona în care sunteți, pentru că veți fi purtați către reușită, de energie și de voi înșivă, de inimă, de suflet. Pentru alții dintre voi, cred că copilul vostru nu reușește să ajungă acasă de sărbători și asta vă întristează, iar aici avem regele de monede. Persoana respectivă a căutat faimă, statut financiar, a căutat o viață tradițională, conform programării sale neurologice din copilărie. El a știut sau ea a știut că viața trebuie să fie sub o anumită formă și după asta a mers. Deși vă iubea pe voi, subconștientul a preluat frâul și a jucat un rol, însă persoana respectivă acum are dubii, are conștientizări, traversează niște provocări, poate se trezește, poate discerne ce s-a întâmplat acolo și veți ști, veți afla ce se poate întâmpla de aici pe mai departe, veți fi purtați exact acolo unde trebuie, posibil să discutați. Chei pe același inel, adică aveți 3 posibilități la îndemână, mai multe posibilități, să luați o decizie neconvențională și posibil persoana aceasta să fi fost venit așa de nicăieri, exact cum am spus, și să fi pornit așa ca o aventură, ca o joacă de copii, dar să se fi transformat, pentru unii cel puțin, în dragostea vieții voastre. Cuvântul cheie de astăzi va fi emoția, trebuie stăpânită, 4, trebuie integrată, racul din nou aici și purificată. Spațiul vostru sacru al inimii, trăirea voastră, casa voastră trebuie purificată astăzi. Ăsta este un lemn de Palo Santo, se găsește, se comercializează, sau salvie pentru fumegație sau tămâie ce aveți la îndemână sau pur și simplu gândul și intenția, batem din palme pentru că sunetul este rezonanță sau folosim un clopoțel și eliminăm energia negativă din casă. Talismanele. Zâmbete, o stare de bine, auziți ceva ce vă face să zâmbiți. Capricorn, avem aici ca semn, vă dezgheață ceva, da? Iată, eliminați, ăsta e diavolul, eliminați o situație toxică, pentru că vă împinge energia, faetonul, să faceți asta, se transformă o situație, posibil să primiți niște complimente frumoase sau să se schimbe situația din incertitudine, să vă fie din ce în ce mai clar în ce postură vă regăsiți într-o anumită situație din viața voastră. Totul este temporar acolo. La nivel de relație, primiți niște vești, iată 20, foarte mulți puteți primi un mesaj care să vă bucure astăzi, am o cheie, 20 este judecata, care spune că există șanse de împăcare sau cel puțin de a sta de vorbă și de acolo vă faceți voi treaba. Ați avut un vis posibil sau să aveți grijă la vis, pentru că vi se transmit niște mesaje care au legătură și cu sănătatea emoțională, dar și cu cea mentală și cu cea fizică. Un căluț, o vizită posibil sau o călătorie pe care o faceți neașteptat, dar care vă este benefică. Am inițialele FMN Y, unii în străinătate, posibil, sau cineva să vină din străinătate și voi să nu știți. Dacă aveți cu firma ceva provocări, acestea trec, sau puteți acum să vă puneți bazele unei firme, entități juridice.
poate în ziua de vineri, marți și luni să aveți mai multe vești, primiți o informare despre o reluare sau o informare care vă dă acum ocazia să renașteți, să o luați de la început, o șansă. Atenție la mână, să nu vă ardeți, dar nu numai la mână, la ce v-ar putea apărea pe mână, iată, tăieturi, iritații, piele uscată, mai ales mâna dreaptă, mai fine sau fun, veți avea, cineva revine și spune cumva ceva de genul ești al meu, ești a mea, chiar dacă am trecut prin multe sau să ajungeți la o concluzie acum că în sfârșit sunteți maturi, cineva se maturizează și spune în sfârșit ești al meu, am înțeles. Aici fun poate însemna distracție sau ceva, vă simțiți ușurați la nivel de sănătate. Unii dintre voi posibil să aveți de ales dacă reluați ceva, nu numai o conexiune, și o conexiune, dar orice altceva poate fi aici, sau dacă o finalizați. Pentru alții dintre voi, luna mai este importantă, 20 mai poate fi importantă, sau 20 aprilie, eclipsa de soare din Berbec. Trebuie să priviți lucrurile dintr-o perspectivă foarte amplă. Iată, ieșiți dintr-un blocaj, aici am spânzuratul și 10. O luați de la început. Unii dintre voi, sau puteți să depășiți o situație pe care nu credeați că o puteți depăși și am un Q, o finalitate. Money, unii dintre voi primiți niște bani, aceștia pentru care erați necăjiți, da, puteți să faceți acel curs care vă ajută, da, pentru că aveți cum și situația se rezolvă destul de repede. Cam atât, dragii mei, vă mulțumesc tare, tare mult pentru atenție, pentru mesaje, pentru vizionare și pentru suport. Eu vă îmbrățișez cu drag, să fiți bine, sănătoși și iubiți. Pe data viitoare, pa, pa!